În data de 29 iunie, cele 14 țări din bazinul fluviului Dunărea celebrează împreună în fiecare an unul dintre cele mai mari sisteme fluviale din Europa. Astfel, și la Muzeul Regiunii Porților de Fier din Drobeta Turnu Severin a fost marcată Ziua Internațională a Dunării printr-un colocviu interactiv intitulat Peisaje Danubiene. Se știe că din 1994 Comisia Internațională a Protecției Fluviului Dunărea a semnat o convenție la Sofia, convenție care are rolul de a proteja și de a utiliza durabil resursele fluviului Dunărea. Colocviile, conferințele susținute de colegii mei se referă la flora și vegetația ocrotită din defileul Porților de Fier, dar și la itinerariile paleontologice din defileul Porților de Fier. Colocviul a fost deschis cu prezentarea peisajelor danubiene, atât actuale cât și dispărute, din zona aferentă județului Mehedinți. Totodată, la eveniment a fost expus și itinerariul paleontologic danubian. Campanula crasibes este o specie spectaculoasă din defileul Porțile de Fier. Este cantonată în cazanele mari și cazanele mici, iar dacă acum când mergem în defileu nu prea mai vedem plantele înflorite, pentru că deja s-au trecut, această plantă, un microareal decât în zona românească și sârbească, în zona de filol Porții de Fier, înflorește în luna august și este și întinde perioada de înflorire până prin septembrie. Vom face o călătorie imaginară în timp. De fapt, acest itinerar începe în urmă cu aproximativ 200 de milioane de ani, de la Zvinița, unde în urmă cu acești ani, acolo trăiau amoniții, moluște cefalopode, asemănătoare cu caracatițe din ziua de astăzi și contemporane cu dinozaurii. Reprezentanții instituțiilor de cultură, Biblioteca Județeană I.G. Bibicescu și Centrul Cultural Nichita Stănescu nu au lipsit de la eveniment și s-au bucurat să afle informații noi despre zona în care trăiesc. E un eveniment care trebuia să fie organizat pentru că noi, ca dunăreni, populație riverană Dunării, trebuie să marcăm ziua Dunării. Dunăre care ne-a influențat în cele mai vechi timpuri și comportamentele și activitățile și ceea ce suntem noi astăzi. Ne-a ajutat și alături de Dunăre noi ne-am dus existența, noi și strămoșii noștri. Ziua Internațională a Dunării a fost sărbătorită pentru prima dată în 2004 pentru a marca 10 ani de la semnarea Convenției privind cooperarea pentru protecția și utilizarea durabilă a fluviului Dunărea.